Și avem noi pișa, o pulă avem și mi-e foame. Și dracu o să mai mănânc eu. Ce se aude? Păzea că vine, păzea. Și dracu fac ăia, ia să văd. A, deci ei merg să-și cumpere, ia să văd ce să-și cumpere. Ioti, băi! Mașinările de fineti. Și nu poate. Le-a dat o pulă. Da. Cred că am eu idee. Păzea că vin. Totul câncat merg. Păzea că vin. Am dus toporul să... Cum dați-vă de aici. Uitați-vă și priviți cum îl zăpăcesc pe... Și vă vorbați. Hai pula, hai că pot. Nu pot, mă cac pe mine. Ha, mă, chiar așa coaie. Hai că am putut o pulă. Bă, ia să mă gândesc eu, leacă. Știu. Iau toate scaunele, băncile astea. Așa, câte una. Fac ecstasy să sar după el și bombocla. Ce trecu? Ăleu! Băga-mi-aș, ești de aici. Ursache, facem noi locul tău. Facem foc, uite așa, câte una. Uite. Să vedem. A ieșit o pizda, a ieșit nimic. Și se audi. Stai bă că vine. Bă, și trecu ați făcut. Leleu. Și fix acolo s-a dus. Băga mi-aș pula și eu în familia ta. Și eu, măta. Hai să vedem unde s-a dus. Ia-te, fix în vaporul ăla s-a dus. Nu mai mă uit ca prostul, eu sar. Unde dracu s-a dus aia? Ia că vin după ei, bă. Hop, ia să vedem, Leo s-a blocat. Vino și tu, ursache, așa, gata. Ce pizza mi-am văzut acolo? Ia să văd ce dracu să astea. Căcat o mapă porno, ia să vedem dracu pe ăla. Și uite o mapă porno. Ia trebuie să te duci până acolo și gata. Uite și asta-i trebuie bani de astea. Bă, ia stai, dacă iau banii ăștia și îi pun acolo, după am o grămadă de... Hei, băga mi-aș mai căca pe mine, Bă, dar prostii ăla, hai să fugim mai repede să nu vină pe noi. Hai forță, bă, să vă ține pula, hai veniți încoa după noi. Unde credeți că plecați? Plecați în pulă, nu, eu gata, eu sunt de aici. Fugiți, bă, să vă țină pula, hai fugiți, bă. Prin scări, bă, prin scări. Am prins, mă, cavaș. Și dracu? Ce vorbești, mă? Și eu aici să moară maică ta, hai, vino cu ne batem unul. Îmi bag pula în familia. Fugiți, bă, să nu vă prindă ursac. Fugiți. Du-te, pula mea. Și eu, maică ta, bă. Hai, ia. Băga mi-aș. Nu pot să scot. Ăleu. M-a prins, mă, cavaș. Fix acolo, bă. Bă, vă fugiți de mine, mă. Hop, așa și hop. Trag, știi, sfoara asta. Uite, hop, așa, hopa. Gata, fraților, că l-am luat. Gata, în sfârșit. M-a încăcat pe mine. Am prins, mă, cavaș. Gata, bă, ți-ai zis-o pulă. Bă, coaie, vino cu a mâncața scuranta. Vino cu a drecu. Ai beli pula, mă, istule. Acum dăm fișa porno. Și vorbești, ce drecu? Unde s-a dus? Bă, dar prost mai sunt. M-au dus ăștia la bușcărie. Unde drecu sunt? M-au legat. Cum drecu mai ești de acolo? Fugiți de mine, mâncava și hai, bă, pe acolo trebuie să mergem. Așa, bă. Nu pot să ies. Îs prea putur. Iau căcatul ăsta dacă trag în mine. Bam, l-am luat. Acum trebuie să-l leg. Gata, bă, l-am scos, frații. Hai, mă, continuați în pula mea. Te mai avem o leacă și terminăm. Continuați în pula mea. Uite, pe spate. Mai prindeți niște muzică, la. Hei! Am prins în pula mea. Șeful, vezi că vine ursache. Fugi. Hello, bitches. Bam! Eu beli pula la ăla. Așteptați, fraților, fugiți, bă! Nu prea gremuiștilor. Hai, continuați. Ba pula în voi, veniți în coan, rapid. Hai, șeful, grăbește! Să trag. V-am
prins, bă, cavaș pula în voi. Bă, coaie, ești prost. Papa, coaie. Ce vorbești? Noroc că m-am ținut de bara asta, eram pe cale pe moarte. Bă, dar asta tare nu renunță. Uitați, suntem pe aproape, bă. Plecați, bă. Plecați. Șu. Ele. Băi, prostule. Ai grijă. Pac. Fu, păi. Eram la un pas de moarte. Ce... Haide, mă, să mergem acum. Hai să vedem ce e loc interes. Nu mai pule pe aici. Uite-te, frate. Aleu. Wow, mă. Bă, coiților, uitați. Ce? Se prăbușește tunelul, bă, hai repede. Hai, mișcați-vă curul, pula voastră așa de repede. Hai. Opa. Oh, capul meu. Iute, asta-i speranța, bă, hai. Deci. Iute, bă, că merge. Finete, în sfârșit. Stai, ce pula mea? Bă, zea că vine pula. Ui, ce trecu? Ce? Mașinăria noastră! Am belit pula, fraților. Băga mi-aș pula în viața asta.